Bă, mă las pe unde puțin, dă-i ciocanul ăla care îți place mie. Da, da? Da, da, sunt aici. Bă, nu filma, du-te dracu de aici. Bă, nu filma asta. Mă, dă să tăiem astea, că tu le-ai băgat așa. Dă-i, mă, Oresiu. Pe alea ține, nu iese. Dă-i, mă, Oresiu, ori nu iese, acum tot s-a crăpat. Bă, eu tot mai fi iese. Ia acolo, e așa. Dă-i din pot, aici. Dă-i, dă-i! Hai, canta! Sus, nu, tot aici. Lasă-l până la urmă, poate la urmă. Bă, mă, dă-i aici, coaie, ca să ioti. Vinule, de ce spune că stai aia? Ioti. Dă-i, dă-i! Lasă-ți aia. Să tragi coaie. A, frate. Asta n-a fost dezechilibrat. Din spumă. S-a ținut în spumă. A, frate, unde pune, unde monteze ceva, e greu să... Eu oricum trebuie să pun aici, mă. Știu, mă, știu. Aia duce mică e față de asta. Unde azi mama că e mică. Ia-ți, frate.